are de imagine. Și l-am luat să putem limba ușor, pe drum și așa. Ce spui tu acolo? Zi. Gata? Ai povestit destul? Gata, trec la cameră. Dragă. Ce faci, mă? Bune mai antenele. Antenele la Bucuraș? Da. A, pe ele astea de căstare. Opa! Te-ai rușinat? Tu ce faci? Nu merge. Soso. Dragă. Așa e că vrei să dormi?